Dependența financiară vine din câteva principii. Unul și cel mai important, să trăiești din randament. Și întrebarea este câte luni poți să trăiești din randamentul produs de banii tăi. Deci e foarte obiectiv. Unii pot să trăiască 3 luni, alții 6 luni. Că dacă vorbim de bogăție, până la urmă ce înseamnă bogat? 100.000 de euro, 1 milion de euro, 2 milioane? Mie îmi place să fiu independent. Să nu mai muncesc niciodată ca să-mi acoperi nevoile familiei. Exemplu, ai cheltuieli pe lună, să zicem, de 1.000 de euro, anual 12.000 de euro, dacă ai un portofoliu de 120.000 de euro, la un randament anual de 10%, înseamnă că banii produși de banii tăi îți acoperă nevoile de trai și nu mai trebuie să muncești ca să te întreții. Ceea ce îți dă libertate, ești autentic și eu cred că a face ceea ce faci din convingere, plăcere, autenticitate, este unul din ingredientele pentru fericire. Și banii pot aduce fericirea dacă nu îi îngropi în case, în mașini, în lucruri pentru care trebuie să